În 2022 am aprobat strategia SMR în cadrul nuclear electric. Acționarii au aprobat această strategie și am înființat o companie de proiect, RoPower, împreună cu Nova Power and Gas, care deține amplasamentul de la Doicești. Înființarea acestei companii s-a făcut ca urmare a unei selecții de tehnologii și de amplasament. Am avut un studiu în cadrul organizației. România are în plan dezvoltarea unei centrale SMR care va înlocui o fostă termocentrală care a fost pe amplasamentul de la Doicești. Centrala va avea 6 module, fiecare cu o capacitate de 77 de MW, 462 de MW în total și va genera 193 de locuri de muncă permanente, 1500 de locuri de muncă pe perioada construcției, 2300 de locuri de muncă manufacturare și proiectul va evita emiterea 4 milioane de tone de CO2 pe an. Tehnologia NewScale utilizată pentru acest proiect este prima tehnologie al cărui design este aprobat de NRC încă din august 2020. Este un proiect extrem de important pentru organizație și de altfel și pentru statul român, din partea căruia avem suport pe acest proiect. Viziunea pe termen lung vizează faptul că România are potențialul de a fi prima țară care va implementa SMR în România, devenind astfel un lider regional și un catalizator al SMR-urilor în regiune, o bază de producție, asamblare și mentenanță pentru componentele SMR prin dezvoltarea unui lanț de aprovizionare și localizarea producției, un hub pentru pregătirea viitorilor operatori și specialiști și nuclearea electrică are oportunitatea de a deveni operator preferat pe baza experienței de peste 27 de ani de operare în siguranță. Avem și un simulator la Universitatea Politehnică, un centru de explorare a energiei, da, din Europa. Proiectul SMR, în plus față de cei menționat aici, pot să vă spun că chiar de curând am convocat adunarea generală a acționarilor și alături de proiectul unității 3-4 am propus acționarilor, pe baza unui studiu de prevezabilitate, continuarea proiectului. Este o oportunitate pentru România de a deveni până la urmă lider în regiune pe acest proiect. Sigur că sunt multe provocări, e un proiect inovator cu multe provocări de foarte multe tipuri, însă noi avem încredere în proiect și le propunem acționarilor practic continuarea acestui proiect pe baza unui studiu de prefezabilitate, astfel încât să putem să devenim până la urmă la nivel european prima țară care implementează acest proiect. Practic propunem acționarilor să trecem în faza FEED Phase 2, care presupune parte de inginerie, de analize pe amplasament, diverse studii care trebuie făcute în vederea obținerii autorizațiilor de la CNCAN, autorizațiilor de mediu și așa mai departe. Nu, deocamdată nu avem un IPC declarat aici. Deocamdată aici ne propunem în această fază, după cum v-am spus, practic de servicii de inginerie, să finalizăm estimarea costurilor de proiect. Intenția este să facem și un raport inițial de analiză a siguranței și alte studii care sunt necesare pentru obținerea autorizațiilor de construcție